eu sunt Maia și astăzi o să vă arăt cum fac eu slime. O să avem lipici de la Kors, glicerină boraxată și astăzi o să facem două slime-uri. Unul transparent și unul albastru. Acum voi pune un pic de apă. Știu, este minerală. Am pus apă. Trebuie să puneți cam cât lipici ați pus. Deci dacă ați pus un tub de lipici, puneți cam atâta apă. Să amestecăm bine și vom pune glicerina boraxată. Aceasta nu mai are foarte mult, deci... Am pus din asta. Am pus cam mult, dar nu contează. Așa, și văd, deja se adună. Așa. Hei, salut, sunt Mihaela și... Acolo ați auzit niște sunete, da, sunt... Da, eu cu Maia facem amândouă episod. Da. Este mândră, da. Și acum am revenit la Maia. Eu voi, o să mai pun un pic de glicerină boraxată. Habar n-am cum să numesc. Squishy. Ăsta miroase oribil. Mică sunt Oribil. Deci da, sunt Maia care filmează acolo slime. Da, deci acest slime chiar n-a ieșit, este foarte cute. Îmi place foarte mult. Iar acum îl vom face pe acela albastru. Ignorați sunetele de acolo, e prietena mea. Acesta este un cafea de la Coffee. Tot Kors este. Este Kors, nu are nicio problemă. Și vom pune albastru. Și foarte flate, foarte frumoasă. Ok, amestecăm. Și la acesta nu mai aveți nevoie să puneți apă pentru că, da, este deja. Punem glicerină boraxată. Și amestecăm și din nou se face. Pentru că am pus același lipici și ne iese. Acest slime mi se pare foarte drăguț și foarte stretchy. Și este foarte transparent, dacă puteți vedea. Vedeți, am făcut slime. Nu este prima oară când fac slime, am tone de slime-uri, le știți, de pe canalele, de pe celelalte videouri. Așa, și acest slime este albastru și este un pic mai, se rupe mai mult pentru că n-am pus apă și nu este atât de lichid ca acesta. Și am terminat cu acest video, ne vedem în alt video, pa!